Unul din cele mai fotografiate locuri din Valencia este acest ficus monumental aflat în grădina Plața Alfonso el Magnanino. Pentru că îmi place foarte mult, l-am tot filmat și cred că în ultimul film realizat în urmă cu 3 ani spuneam că benzinăria care se afla sub coroana lui nu a mai primit autorizație de funcționare. Zilele trecute am constatat cu plăcere faptul că benzinăria a fost dezafectată. Aici era punctul Repsol, astfel încât domnul să fie liber să-și facă de cap. Rădăcinile lui s-au întins foarte mult și adevărul este că punea în pericol benzinăria. Uitați rădăcinile. Ce este inedit la acest ficus este că el a fost plantat dintr-o eroare, pentru că în 1852, când s-a amenajat această grădină, au fost plantați 42 de arbori de magnolii. Grădinarii la vremea respectivă nu și-au dat seama ce este, au crezut că este tot o magnolie și l-au plantat. A ieșit ce se vede, este în vârstă de 150 de ani, diametrul trunchiului este de 13 metri, înălțimea de 23 și coroana de 40 de metri. A supraviețuit marii inundații a râului Turia din 1957 și, repet, este unul dintre cele mai fotografiate locuri din Valencia. Dacă veniți, nu îl ratați. De fapt, nici nu aveți cum, pentru că este la poarta centrului vechi, poarta în sensul figurat. De aici începe caie La Paz, care duce în Plața la Reina, unde este catedrala. Nu uitați, Plața Alfonso el Magnanino.